Salutare, oameni buni, Vlad biciclist aici cu Ștefan. Și afară ninge, dar suntem doi nebuni, așa că vom încerca să mergem cu bicicleta pe zăpadă. Eu am o fixă și am o chestie și el are un mountain bike. Hai să vedem cum va merge treaba. Jason. Say something to her. Holla at her. I got one question. How'd you fit all that in them jeans? You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle. Like. Wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle. Like. On the beat, so twerk it, bitch. Wiggle, wiggle, wiggle. Eu cu Ștefan am mâncat o banana, ne-am hidratat și cel mai important iarna e să vă hidratați chiar dacă nu aveți poftă să beți vreun lichid sau nu veți să te deloc. Lasă, frate, nu vrea nimic, hai zăpadă. Și hidratează mașina din față. Și iarna asta cu bicicleta pe zăpadă, eu cu Ștefan. Și pe fixă și pe mountain bike. Mie mi-a fost mai greu pe fixă, dar se merită, e amuzant. Cum a fost pe mountain bike? A fost absolut super, după cum uite această pantă pe care am coborât-o cu mare skill, mare frumusețe, nu asta, pentru că Vlad nu știe să merge pe camera. Unde se dă băiatul ăsta fin acum acolo? Unde se dă băiatul cu săniuța, a coborât Ștefan, o să-l vedeți. De fapt l-ați văzut. Am coborât cu 45 de km/h, record mondial. Presupun că acel câine ne va ataca. Ok, trebuie să fugim de câini. Zi bună!